Salutare! Și de ce am lag-ul ăsta? Oh my god! Da, deci nu înțeleg de ce pur și simplu... Ia uite, explozia noastră. De ce am explodat? Bă, deci trebuie să o acopăr ca pe cinste, frate. Pe bune. Aici o să fie locul unde am explodat. Pentru prima oară. Și unde am murit pentru prima oară în seria asta. Da. Am uitat să zic intru. Salutare tuturor, eu sunt Zafrael și... Zafrael. Și bine ați revenit la un nou episod. Venit. Nu vine acum cum e corect, dar în fine. Și bine ați venit la un nou episod de Minecraft cu Zafra. Cred că ăsta e episodul 2. Ar fi trebuit să fie 3, dar na, știți cum e. Dacă Bandicam nu te lasă, nu te lasă, frate. Astăzi vreau să mergem, să merg la minat. Bă... am pus chiar acum în carc și celălalt video, primul episod din lumea minunată lui Zafra. Și poate de-aia am puțin lag, puțin mai mult chiar, dar e problema, nu? Acum aș vrea să fac acolo frumos, să-mi pun și un side. Un sign. Și să bag acolo ceva gen RIP Zafra sau prostii de gen. Bă, deci în primul rând trebuie și să-mi fac un târnăcop de aer, încă altfel nu se poate. Deci sper că nu lăsați în comentarii prostii de genul că vai ce calitate proastă, vai nubule, vai... Bă, să luați și voi în considerare că sunt primele episoade ale mele și chiar de mult vreau să postez, îmi place să postez, dar până acum nu am putut. Așa că ai zis, bă, știi ce? O fac. Și ieri am instalat Bandicam-ul, l-am setat tot acum. Astăzi am încercat să filmez de vreo 2-3 ori, nu mi-a reușit, am zis, bă, deci dacă nu-mi reușește și de data asta, mă las, nu mai postez, nu mai vreau. Dar până la urmă cineva, cel de sus, mi-a dat puterea să continui. Deci, RIP Zafra. Primul deces. Hai, frate, că dacă nu e bine, deci dacă nu iasă bine, deci dacă pur și simplu nu iasă bine, mă mor. Minecraft, desigur. Dar voi ce credeți? Cum mă mor așa în realitate? Păi dar nu-i fi nebun. Sau poate. Da. Poate că nu. Poate că da. Dar poate că da.
În fine. Hai să lăsăm prosteala. Bă, serios, deci chiar am nevoie de iron. Și ca să fac iron, îmi trebuie o mină. Și ca să fac o mină, trebuie să sap. Și ca să sap, îmi trebuie unelte. Și ca să fac uneltele, îmi trebuie materiale. Și tot așa. Cât am filmat. Deci eu tot mă uit cât am filmat, pentru că n-am chef să mi se întâmple ca data trecută, adică să mă chinui și o să-mi iasă un episod fain. 15 minute pe acolo. Așa de. Așa de început. Și știu că am skin de Alex, nu contează. Nu înțeleg de ce am skin de Alex, dar sper că nu deranjează pe nimeni. Deci, chiar îmi place seed-ul ăsta, frate. Chiar îmi place seed-ul. Iubesc seed-ul ăsta. Bun. Dacă nu își duce eu pe aici și continua, nu. Ce ziceți? Ceva mâna sus pentru da, nu, mi-e prea lene, o să stau și o să caut în mine. Bă, știți ce? Când o să am chef de minat, frate, minez. Când nu, stau și renevesc, pentru că altfel nu se poate. Păi da, cum? Deci dacă ar fi după mine, mi-aș da 64.000 de bucăți de mâncare din game mode, pe bune. Dacă ar fi după mine, dar nu că nu avem voie să trișăm, dacă mă înțelegeți. N-am chef de vorbe gen bă, ți-ai dat game mode, bă, nu mă uit la tine, mă, ești prost, nubule, și tot felul, n-am chef. Chiar nu-mi chef, așa că o să facem și noi metoda clasică. Bun, de porcul ăsta. Metoda clasică. Adică o să stăm ca proștii, adică eu o să stau ca prostul, să caut și eu niște poști pe care totuși o să trebuiască să-i înmulțesc. Și cred că o să... Bă, eu cred că vă fac aici. Da. Aici o să fie groapa de porc. Groapa de porci. Deci aici o să fie îngropați porci. Toți porci. O să fac o groapă de porci. Bine, deja ai făcut-o, dar nu o să... O să o lărgesc. După o să fac o groapă de vaci. 2. Știu că am zis dar... Rămâne grea, mă. Lăsați-mă și pe mine în pace. Imediat o să încheiem episodul pentru că Bandicam-ul nu ne permite. Da, deci sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați de like. Hai să strângem și noi 2 like-uri. Se poate? Și noi ne vedem data viitoare.